Fiecare eșec trezește în noi anumite emoții și nu sunt dintre cele mai bune, da? Nu sunt neapărat emoțiile care vrem să le trăim. Te simți vinovat, te simți rușinat, te simți neputincios, te simți căzut, te simți ca și când ai pierdut totul. Sunt momente în care ai senzația, gata, s-a întâmplat o catastrofă. Avem nevoie să fim blânzi cu noi și să ne dăm răgazul să trăim acele emoții. Pentru că nouă tot din educație ne vine, da, nu plânge că e rușine, da, nu te văicări că, da, e ok să nu faci asta toată viața ta. Dar sunt momente în care ai nevoie să-ți trăiești pierderea, ai nevoie să integrezi toate emoțiile respective. Deci dă-ți voie să le trăiești, vezi un pic cum le gestionezi, dacă vorbim de lucruri care sunt mai profunde, mai dureroase, da? Apelează la cineva care te poate ghida în acest proces, dar nu le băga sub preș, pentru că mai devreme sau mai târziu ele vor ieși la suprafață. De aceea toate emoțiile pe care simți că le trăiești atunci când ai avut parte de un eșec, fă ceva cu ele. Și când spun fă ceva, în principiu mă refer la vedea care e partea bună din acea experiență și schimbă perspectiva din care vezi lucrurile, dar înțelegând și conținând această înțelegere în fiecare celulă a corpului tău, fără să spui, a, da, înțeleg, poate e mai bine așa. Da? Pentru că asta vine cumva din rațional, dar tu când chiar simți că ai avut nevoie de acea experiență și că asta te-a făcut să mergi mai departe, asta te-a făcut să progresezi, asta ți-a adus poate alți oameni în jurul tău, asta ți-a adus alte oportunități, tu pur și simplu activezi, pornești toate motoarele și regăsești toate resursele în așa fel încât să poți să te reclădești și să-ți clădești viața pe care până la urmă vrei să o trăiești.